Atunci când educăm, când vorbim, învățăm lecții sau predicăm, de fapt suntem în contact cu viitorul. Pentru că creștem acele mlădițe care foarte curând vor lua locul nostru și vor continua să ofere lumii tot ce e mai bun, o educație de calitate. Copiii, părinții, o relație mereu controversată, dar mereu dorința de a atinge echilibrul emoțional și cumpătarea și înțelepciunea. De aceea vreau să vă ofer 4 calități importante de a fi cultivate, dragi părinți, pentru ca dumneavoastră să aveți satisfacția în împlinirea celei mai frumoase profesii din lume, aceea de părinte, și ca în final acel copil pe care îl iubiți foarte mult să crească minunat și să fie mai ușoară, mai interesantă, mai distractivă această traiectorie a creșterii unui copil. Deci, unul la mână, vă invit să șlefuiți în dumneavoastră simțul responsabilității. Știu că este greu, știu că ați auzit despre asta, dar vreau de nou să vă reamintesc. Responsabilitatea dumneavoastră în a vorbi și a vă ține de cuvânt, responsabilitatea dumneavoastră în a cere și a verifica au un impact colosal în ziua de mâine a copilului. 2. E vorba de calitatea dumneavoastră de a anticipa, de a fi previzibil. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dumneavoastră sunteți atât de consecvent. Înseamnă că dumneavoastră sunteți atât de bine determinat în tot ceea ce cereți și impuneți copilului, încât el este obișnuit cu asta și știe foarte bine. În cazul în care el întârzie la ora care a fost destinată sau pierde din esență rugămintea dumneavoastră, el cunoaște consecințele. Asta înseamnă lipsa fricii, dar puterea de a spune, îmi pare foarte rău, pentru că am dezamăgit pe acel părinte care mi-a spus că voi păți ceea ce voi păți. Previzibilitatea. Da? Așa. După responsabilitate, după previzibilitate, este foarte important părintele să mai aibă încă 2 calități. Disponibilitatea și accesibilitatea. Ce înseamnă să fii disponibil? Înseamnă să-i vorbești copilul de fiecare dată că el este prioritar în viața ta. Și chiar dacă ești implicat în multe conferințe, multe seminarii, multe solicitări, tu ai adus mesajul copilului când el cere, dumneavoastră găsiți timp. Disponibilitate. Valoarea supremă, timpul pe care dumneavoastră sunteți gata să oferiți non-stop, instantaneu. Și accesibilitatea. Copilul știe unde vă aflați, el știe cum să vă găsească și el știe în cele mai grele momente ale vieții că este cineva la celălalt capăt al firului sau cel capăt al ecranului unde va găsi răspunsuri, dar dacă nu, răspunsul va fi acceptat și auzit. Stimați părinți, totul e posibil și chiar desăvârșirea. La asta suntem chemați. De aceea, succes și mult curaj!